Aquí están. Aquí está Bombilla. Que vengan los capos del narco. Vengan. Que vengan los sicarios. Que vengan los vacunadores. Se acabó el tiempo de la amenaza. Aquí estoy yo. Ahí vamos con esta información. El candidato Fernando Villavicencio, candidato a la presidencia de Ecuador, en un ataque armado, murió en un mitin que él llevaba a cabo en la ciudad de Quito, en la capital de Ecuador. Ahí es donde llegaron hombres armados y en un ataque directo lo asesinaron. Salutări din frigurosul și întunecatul oraș Quito, capitala Ecuadorului, probabil cea mai violentă societate din lume în acest moment. Ne aflăm acum într-un părculeț din suburbiile orașului, într-un cartier care arată foarte dubios, să fiu sincer. Uber-ul m-a lăsat aici pentru că i-am zis să mă lase în locul unde a fost asasinat candidatul la prezidențiale Fernando Villavicencio. 10 zile înainte de alegerile din Ecuador, unul dintre principalii candidați a fost asasinat pe una dintre străduțele de acolo. Iar după acest eveniment a început o mare criză aici în Ecuador. Chiar și acum ne aflăm în stare de urgență. Practic, situația aici, cum era în România, pe timpul pandemiei, spre exemplu, după ora 11 seara, nu ai cum să mai ieși pe stradă. Și țin minte că când am ajuns noaptea și nu cred că am mai văzut vreodată un oraș atât de pustiu de când s-a terminat pandemia. Cam așa este atmosfera aici în Quito, foarte tensionată. Iar după asasinarea acestui candidat, foarte multe lucruri ciudate s-au întâmplat în această țară. Spre exemplu, după asasinat au apărut o felul de teorii ale conspirației, pentru că, în mod normal, pe el, în acea zi, după terminarea acelui discurs, aici, pe străduțele astea, trebuia să vină o mașină blindată să îl preia, însă a venit o altă mașină care nu era blindată, iar imediat au apărut niște asasini care l-au împușcat de multe ori, l-au omorât și multe teorii spun că poliția și securitatea care trebuia să-l apere au fost mână-mână cu asasinii. La câteva zile după, 6 columbieni au fost arestați, ei fiind cei care l-au asasinat. Foarte ciudat ce s-a întâmplat și după aceasta, dar numai câteva zile după ce au fost arestați, toți cei 6 columbieni au fost asasinați în închisoare de o grupare Los Lobos, afiliată cu cartelul Jalisco din Mexico. O altă teorie a conspirației spune că acest candidat nu a fost asasinat de carteluri, ci de oponenții lui politici, pentru că în acel moment, cu 10 zile înainte, erau practic 3 candidați în cursă, iar favorita era o femeie. După ce a fost asasinat acest candidat, practic s-au schimbat calculele și favorita a devenit Noboa, actualul președinte al Ecuadorului, învingând-o pe acea femeie, mi se pare că o cheamă González, dacă nu mă înșel. Practic toate calculele alegerilor s-au schimbat, însă această țară și mai ales acest oraș Quito are mult mai multe de oferit. Nu totul e negativ, nu totul e violență aici, iar acum ne îndreptăm spre noul metrou de aici din Quito, care a fost deschis recent, și după vom merge în centrul istoric al orașului,
fiind unul dintre primele orașe din lume declarate sit UNESCO. Așa că hai să începem aventura în Ecuador. Un lucru important de menționat despre acest oraș Quito, e că are probabil cea mai urâtă vreme din toate orașele pe care le-am văzut eu până acum. Nu vă lăsați păcăliți de acest mini soare pe care îl vedem acum, pentru că aproape în fiecare zi a plouat aici. Eu sunt de mult timp aici, însă a fost aproape imposibil de filmat. Vremea este foarte friguroasă, plouă în fiecare zi, când răsoare soarele. Soarele e probabil cel mai agresiv soare pe care l-ați văzut vreodată, fiind la o altitudine de 2800 de metri. Este foarte, foarte periculos acest soare. Încă un lucru foarte ciudat aici în Ecuador. În momentul în care mergi pe stradă după ora 5 după amiaza, dacă ești într-o stradă mai lăturalnică sau o stradă mai goală, bineînțeles, aici nu e cazul, și vezi pe un băiat la distanță, și dacă tu nu treci strada până să te intersectezi cu el, el va trece. Pentru că e o situație foarte tensionată, în sensul că foarte, foarte multe furturi au loc aici, cu pistolul. Așa că oamenilor le este frică să interacționeze, să se intersecteze pe străzile goale, de exemplu. Hola, cum este? El metro? Paca? Sí, gracias. Un boleto, ¿cuánto es? Buenos días. Vamos a coger aquí y lo vamos a poner a circular. Ah, ok. Gracias. Arată foarte, foarte drăguț aici, metrou, se vede că e nou. Centro istorico. Cum? Centro istorico. Está esto. Sí. ¿Tiene autorización para estar grabando? No, no se puede grabar. No, no se puede grabar. Da, am ieșit acum. Nu m-au lăsat să filmez în metrou, dar e ok. Metrou a fost chiar foarte frumos. Se vede că e nou. Iar acum am coborât fix în centrul istoric din Quito. Ia priviți. Și da, arată chiar foarte drăguț, însă la prima impresie ce puteți observa aici e un lucru pe care îl puteți observa practic în tot oraș, și faptul că deși sunt mulți turiști, aproape niciunul nu cred că am văzut până acum să fie străin, să fie, nu știu, alb. Practic toți turiștii pe care îi vedeți aici sunt localnici. Da, probabil și situația dezastroasă din țară i-a făcut pe mulți să stea departe de Ecuador. Să vă spun puțin mai multe despre situația și atmosfera de aici din oraș. Spre exemplu, acum câteva zile eram într-o piață cu mâncare aproape de unde locuiesc eu și era acolo un grup de tineri și bineînțeles se uitau la mine pentru că și-au dat seama că sunt străin, că nu sunt de aici, și m-am dus la ei, eu i-am auzit că vorbeau și m-am dus la ei să-i salut și bineînțeles au fost foarte drăguți, foarte amabili. La final mi-au spus, dar ție nu ți-e frică așa să vii la oameni așa, să-i saluți? Și am zis, dar de ce să-mi fie frică? Și mi-au zis că, păi dacă unul din noi scotea un pistol. Și am zis, dar de ce? Se întâmplă des asta aici? Și am zis că da, se întâmplă des. Și în general, multe dintre interacțiuni sunt despre asta aici, în Quito. Foarte multă lume care te avertizează, foarte multă lume care stă așa departe de tine. De exemplu, o altă întâmplare, în altă zi, coboram pe niște scări, pentru că aici sunt foarte multe dealuri și erau niște scări așa mai lungi și în fața mea era un bărbat care vorbea la telefon
și s-a uitat în spate, s-a uitat la mine, s-a dat în stânga, a băgat telefonul în buzunar, m-a lăsat pe mine să trec, să mă îndepărtez și apoi, abia după, s-a apucat să vorbească din nou la telefon. Ceea ce înseamnă că oamenii sunt foarte tensionați, foarte panicați în legătură cu criminalitatea de aici. Mie, cel puțin, nu mi se pare atât de rău. Quito, nefiind zona cea mai fierbinte din Ecuador, însă, în mare parte din țară, mai ales zonele de coastă, situația este foarte, foarte fierbinte. Practic, de foarte multe luni de zile, țara se află într-o perpetuă stare de urgență. În multe din orașe, armata fiind pe străzi, patrulând, mai ales în zonele de coastă, cum ar veni orașele Guayaquil și Esmeraldas. Aici, în Quito, lucrurile sunt puțin mai relaxate, însă lumea tot se ferește foarte mult, mai ales seara. Istoric vorbind, Ecuador era una din cele mai sigure țări de aici, din zonă. Niciodată această țară nu a avut astfel de probleme atât de intense cu violența, însă începând cu anul 2019-2020, odată cu pandemia, a început un val de violență aici în Ecuador și practic în numai 3-4 ani țara a ajuns din una din cele mai sigure din America de Sud, de departe cea mai violentă anul trecut, cu mult mai violentă decât Venezuela, Brazilia, Columbia. Tiene jugo de coco? Jugo, agua de coco. Sí. Tengo jugo de coco heladito. Ah. Un poco con el agüito, con el sorbetito. Sí. Para beberlo y comerlo, después se come. Oh. Ah, no, no, solo... Solamente líquido. Solo líquido, sí. ¿Cuándo la tuzo? ¿Cuál es la parte más peligrosa de acá, del centro? O sea, 3 cuadras para arriba, esos barrios bajos. ¿Cómo se llama? Se llama San Roque. San Roque, está arriba, allá. Sí, arriba, sí. Okay. Está lejos. Voy a ver. Ok, gracias. Ya, amigo. Da, acum am aflat și unde mergem după. Și da, l-ați auzit pe băiat când mi-a zis cât costă? A zis $1. Și nu a greșit. Asta e moneda care se utilizează aici în Ecuador, dolarul. De foarte mulți ani Ecuadorul are ca monedă dolarul. Ceea ce face lucrurile mult mai simple. Hola. ¿Esto qué es? Ponche mesinito. ¿Qué es? ¿Es dulce o qué? Es malta, huevo y azúcar de vainilla. ¿Cuánto es? $1. Sincer, are un gust foarte, foarte ciudat, dar bun în același timp. Dar nu știu dacă v-ați dat seama deja, însă schimbarea de energie și de atmosferă între Dominicana și Quito este absolut radicală. Un alt lucru pe care o puteți observa aici e că oamenii sunt din nou foarte scunzi, la fel ca în Peru. Din nou, nu foarte prietenoși, la fel ca în Peru. Și femeile foarte urâte, la fel ca în Peru. Amigos, Mercado San Roque? Para ¿dónde? San Roque, tenga cuidado, eso le miau, ¿sí? Guardará. Sí, para peligroso. Ir a San Roque, de la esquina para arriba. Sí. No, pero acá hay un mercado más rico que hay. Es peligroso allá. Sí, guarde sí. Eso, qué? Guarde todo. Y esto acá adelante hay mucho ladrón. Ladrón, ok. Mucho ratero, entonces usted guarde eso, no sí, tenga lo voy, así, guarde. Lo voy a guardar. No ve que este día le cogen a usted, le ponen el brazo y le dejan sin nada. Sí. Muchas por gracias. Por favor, guarde. Sí. Guarde todo bien guardado. Vea, sí. Yo va. Así. Vea, celular bien guardado. Ok. Vea, la plata. Es que yo puedo mandar a un delincuente al cementerio, le mando yo. Le sí. Cojo el cuchillo, boom, al corazón. Sí. ¿Tiene cuchillo? No, yo no. Tengo guardado allá. Yo soy militar, wow. De Ecuador. Ah, está ¿de dónde como es usted? De Rumania. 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 Ah, ya. Yo tengo amigos, yo soy guía de alta montaña, subía corriendo la montaña. Ah. Tengo amigos de
Canadá, Estados Unidos, Rusia. Pero ahora no hay muchos turistas en Ecuador, por la situación, ¿no? Sí, sí. Por eso mismo usted guarde ya la cámara. Sí. Ok, muchas gracias. Ya, hasta luego. Nomás. Usted se va allá, donde allá. Hay harto así, miau. Sí, derecho. Harto, miau. De ahí para arriba, pero cuidado, hay miau. Sí. Gracias. Yes. Da, lumea te avertizează și când se întâmplă asta, parcă mai tare îți dă teamă, dar e ok, cred că va fi ok. Abia aștept să cunoaștem faimosul Mercado San Roque. ¿Qué tal? ¿Cómo está, bro? ¿Cómo está? Bien, ¿cómo está? Amigo, Mercado San Roque. Arriba. ¿Sí? Ok. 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 ¿Sí? Hola, me ha făcut așa. ¿Cómo está, bro? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿San Roque está acá? No. Rumania. Rumania. Sí. Colombia. ¿Qué tal? ¿Qué más, pues? Hola, ¿cómo está? Mercado San Roque. Más arriba. Sí. Sí. Ay, preste, señor, preste, preste. ¿Qué está filmando? ¿Qué filma? Da, m-a oprit din filmat și mi-a zis că nu pot să filmez, că e super. Sí, con él, sí. Está bien, sí. Acá se me arroja. Sí. Da, sí. ¿Ale quiere ir al mercado? Sí, muéstrame, dame un tour. Un tour. Sí. Sí. Da, l-am găsit pe băiatul ăsta care trăgea fentanil și mi-a zis că el poate să vină cu mine, că el mă protejează. Cum te cheamă? Yo, Carlos. Carlos. Yo soy Tudor. Let's go! Yo soy Tudor, mucho gusto. Mucho gusto. ¿Qué haces por acá? Yo trabajando. ¿Trabajando? Sí, soy drogo. ¿Sí? ¿Vamos a lo bueno? Sí. Por acá háblame. Es peligroso. Sí, pero explícame. Es zona roja. Zona roja, sí. ¿Y por qué? ¿Por qué acá y no otra parte? No sé, hermano. No sabe, no sabe. Ahí no puede darle más información. ¿Qué? ¿Qué? Cotizarla. ¿Cómo? Cotizarla. Yo trabajo aquí. Para trabajar tiene que cotizar. Claro, si trabaja con un chaleco. ¿Y cuánto paga para estar acá? Pobre y humildemente no ganamos la vida. ¿Regresar? No, no por acá. So, ok. Y acá coge su taxi y se va porque si no, le voy a enseñar todos los puntos. Sí. Pero ya le digo a la plena. No vuelva por estos sectores porque peor así con esa cama. Pobre humildemente nos ganamos la vida. Ah. Somos drogos. Sí, toda la gente acá drogándose. Nos sacamos la puta para trabajar. Ah. Los señores ahí donde estaban. Sí. Ellos tienen su puesto de verde. Entonces. Hola. Pero gracias a Dios no le hacen que le roben a nadie. Sí. No. Son las salas de comida. Amaneció, amaneció, hoy estoy bien prendido. Vamos por acá. ¿Y qué comida es? De todo un poco, si consigo. ¿Sí? ¿Quieres comer? No, ¿sí? Está conmigo, gracias, te lo pago. Sí, te pago yo si quieres. Gracias, te lo pago. Sí. Gracias a Dios, mi padre me ha enseñado a no, okay, a no hacerle daño a nadie. Falta la pescadería. Uh-huh. En la pescadería coge un taxi. Se va porque. Sí.
Más de ahí no lo puedo acompañar. Claro, claro. Vamos a la pescadería. Pescadería, ok. Sí. Pescado fresco y bonito. Está muy grande. Claro. Es un San Roque. Tranquilo, que yo no hago daño. Ok. Sino que estaba flojo al pendiente. Ok. No se preocupe. Oye, si lo mandaron conmigo, porque yo sé. Sí, claro. Toda la gente me mira. Es que, ¿cómo no lo van a mirar si es zona? Sí. Zona rara, pues, mano. Sí. Antes agradezca a Dios que no le robaron. Sí, sí. Llegamos a la esquina y le pido favor que apaga la cam. Apaga. Apago, sí. Sí. Apaga, apaga, apaga. Apaga. Da, foarte, foarte ciudată experiența. Bineînțeles, au fost locuri în care n-am putut să filmez. A fost foarte, foarte ciudat. Da, am chemat. A fost foarte ciudat. Mai ales când m-au oprit atunci la început. Mi-au zis că m-au înconjurat și mi-au zis că nu pot să filmez. Dar nu în sensul rău. Ce nu vreau ei, eu vreau să aibă grijă de mine, dar să nu se vadă pe cameră, să nu intre ei în belele. Și până la urmă era acolo unul care trăgea fentanyl, adică ăsta care m-a însoțit, și a zis că nu, că vine el cu mine. Și am zis că îi dau eu ceva. Și... Cum este? Todo bien, todo bien. Sí, gracias. Da, mi-a arătat cam tot ce e acolo la market. Mulți oameni dubioși, foarte mulți oameni care... Que tal, bro? Cum este? Que tal? Foarte mulți oameni dubioși care vindeau droguri, însă în multe zone mi-a zis să nu filmez. Până la urmă m-am întors și din nou mi-a zis să nu filmez zona unde i-am întâlnit pe ei. Și da, până la urmă a fost tot ok. Asta, atunci, la început, a fost puțină panică așa, că erau foarte, foarte... serioși oamenii când țipau. No, no tengo mucho. Ia, avem. Esto pequeñito. Ai, dalo, mi rey. Gracias. Gracias, mi rey, no se preocupe, caramba. No, yo no sabía que quieres hacer. Es very kitty me. Hasta luego. Sí. Pe asta a vrut să mă ia brațe, a crezut că vrea să-mi ia bani. Hola. Que tal? Está libre? Sí. Que vamos. Pero por qué es peligroso acá cerca de centro histórico? Que cuál es la razón? Pues, que la gente que roba es a ver un dólar de San Roque. Venga. Okay. ¿Qué pasó? ¿Cómo está en el Ah, YouTube? Sí. Okay. Gracias. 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 Hasta luego. Da, am terminat acum și cu tonsoarea. Și încă mi-e greu să procesez ce s-a întâmplat acolo în piața aia. Chiar nu știu. Că ta. Altul care îmi zice să am grijă. Dar mi-e greu să procesez pentru că... În fine, nu știu nici cât am reușit să filmez. Deocamdată. Pentru că când am ajuns, mi-au zis să opresc, apoi ăla când mă plimba, tot îmi zicea aici oprește, aici oprește, aici oprește, acolo nu filma. Însă erau foarte mulți traficanți de droguri și foarte, foarte mulți oameni dubioși acolo, în San Roque. Și plus că a fost ceva gen total nepregătit, pentru că, deși mi-a zis lumea că acolo e periculos, nu mai așteptam. Pentru că, uitați, suntem deja în centru istoric. A nici 5 minute de aici, de acel loc. Și nu mă așteptam să fie chiar atât de periculos, fix aici, lângă UNESCO Heritage, care e centru istoric. Însă a fost foarte, foarte... Fericiocio! Cum sta? Da. Însă a fost foarte, foarte dubios. Unul din cele mai... urâte locuri pe care le-am văzut vreodată, mai ales când m-au înconjurat de ea atunci la început.
Însă până la urmă, din nou, totul a ieșit bine. Hola! Está libre? Asta la Virgen este statua de Han. Sí. Tres hombres. Tres hombres. Es peligroso este loma hasta allá. No sé, si hay policías arriba. Ah, hay policías. Sí. ¿Y abajo? La parte de abajo no. No. No, no hay policías. ¿Y se puede bajar? Hasta ahora caminar, sí. Se puede bajar, sí. Tranquilamente. Sí. Más tarde no, tipo 6, 7 ya no. ¿De dónde es? De Rumania. Ah, Rumania, Europa. Sí, Europa. ¿Conoce? Mi prima vive en Bélgica. A mí me gusta Escocia, Inglaterra. Escocia. Ah, eso me gusta bastante. ¿Conoce? Me quiero ir algún rato, me voy a Escocia. Me encanta. La cima de la libertad. Ahí fue la batalla de Pichincha. Allá arriba. Ahí arriba. Okay. Donde nos liberamos de los españoles. Da, cred că de aici se vede mai bine orașul Quito. Ia uitați, practic acolo e zona centrală și în jur sunt numai favele. Uitați, acolo, acolo în departare, aici e centrul istoric și aici favele, favele, favele.